Bună ziua, prieteni! Astăzi, 27 martie, vom citi canonul de rugăciune către Sfânta Muceniță Matroana din Tesalonic. Mielușeaua ta, Iisuse, Matroana, strigă cu glas mare, pe tine, mirele meu, te iubesc și pe tine căutându-te mă chinuiesc și împreună mă răstignesc și împreună mă îngrop cu botezul tău. Și pătimesc pentru tine ca să împărățesc întru tine și mor pentru tine ca să viez pentru tine. Și ca o jertfă fără de prihană primește-mă pe mine, ceea ce cu dragoste mă jertfesc ție, pentru rugăciunile ei ca un milostiv întuiește sufletele noastre. Adâncul Mării Roșii, cu picioare neudate, trecându-l pe destru Israel cel de demult, cu mâinile lui Moise în chipul crucii, puterea lui Amaleh în pustiu a biruit-o. Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu dumnezeieștile cete ale celor fără de trup, dănsuiești împrejurul pricinuitorului a toate Dumnezeu și bucurându-te cu adevărat de strălucirea cea dumnezeiască, luminează pe cei ce te laudă pe tine. Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Hristos Dumnezeu, cel ce a binevoit a primi chip de rob, vrând să-l slobozească pe acesta din stricăciune și din legăturile morții, pe tine, muceniță, din jugul robiei lui te-a slobozit și mireasă te-a logodit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Firea femeiască îmbărbătată, fiind cu harul, prin slăbiciunea trupului adoborât cu putere dumnezeiască, semeția cea plină de îngânfare, care se lăuda mai înainte, fără de măsură, că va nimici mare, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa pogorării tale, celei către noi, Doamne, te-a arătat în chip strălucit mai presus de fire pe tine, iubitorule de oameni, cel ce te numești în chip tainic, răsărit de soare și lumină, îndoit cu firea. Se veselește de tine biserica ta, Hristoase, și strigă, tu ești puterea și scăparea și întărirea mea, Doamne. Sfântă Muceniță Matrona, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu tăria gândului ai răbdat chinuirea cumplită a celei nelegiuite și crute pătimin, Muceniță Matrona prea fericită. Sfântă Muceniță Matrona, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Simțind durerile biciuirilor, le-ai suferit plină de răbdare și în locul întunericului cel pipăit dumnezeiască strălucire ai primit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Izvoarele sângelui tău au stins focul nelegiuirii, iar pe credincioșii a adăpat cu apele dreptei credințe, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe tine, lespede și chivot, ceea ce ai primit în pântece pe cuvântul lui Dumnezeu cel fără de început, dumnezeiește te lăudăm prea curată. Se veselește de tine biserica ta, Hristoase, și strigă, tu ești puterea și scăparea și întărirea mea, Doamne. Ridicat pe cruce, văzându-te biserica pe tine, soarele dreptății a stat într-o asară întuială, precum se cuvine strigând, slavă puterii tale, Doamne. Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu putere dumnezeiască fiind întărită, Sfântă Muceniță Matroana, ai scăpat acum din robia stăpânei celei amarnice, căci ai dobândit cuget de înduplecat slujind numai lui Hristos. Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răgnind și amenință de beție și fierbând de mânie, prea nelegiuita cu cruzime sfâșia trupul tău cu biciuiri, muceniță purtătoare de biruință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Tinerească răbdare ai arătat fiind închisă în locuri întunecoase și chinuită de foame, muceniță, dar ai dobândit drept răsplătire ospățul cel nemuritor și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfeșnicul cel ferecat în aur, te-a închipuit mai înainte de toate pe tine, Maica cea adevărată a lui Dumnezeu, care a purtat pe Dumnezeu întrupat, cel ce toate le luminează cu strălucirea dumnezeirii. Tu, Doamne, lumina mea, în lume ai venit lumina cea sfântă care
Întorci din întunericul necunoștinței pe cei ce te laudă pe tine cu credință. Sfântă Muceniță Matrona, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe tine, Dătătorule de viață, cu nună prea strălucită de laudă, te-a dobândit cugetătoarea de Dumnezeu și s-a mutat din întuneric către lumina cea dumnezeiască. Sfântă Muceniță Matrona, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întărită Hristos pe piatra credinții, picioarele tale fericită, îndreptând cu înțelepciune pașii trăi către dânsul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Minte dumnezeiască și înțeleaptă și de Dumnezeu cugetătoare, având cu adevărat în ceata mucenicilor strălucesc prea fericită matroană, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu trupul dumnezeirii și chipul omenirii unite, neamestecate, le-ai născut Maica lui Dumnezeu după unirea cea neamestecată. Jerfi voi ție cu glas de laudă, Doamne, strigă către tine biserica cea curățită de sângele demonilor, cu sângele cel curs din coasta ta, Sfântă Muceniță Matroană, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dorința Evei ai cules-o acum cu pricepere, Sfântă Matroană, îndumnezeită fiind cu înclinarea ta cea neîncetată și cu dreptate te-ai învrednicit de slava cea veșnică, Sfântă Muceniță Matroană, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Nu se judecă cineva de este rob sau liber în Hristos, ci frumusețea virtuții împodobită cu chipurile dreptei credințe pe care tu ai izbutit-o în faptă purtătoare de chinuri nebiruită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cuget bărbătesc într-o femeie sprimind muceniță cumplitele chinuri ale celei rele și păgâne le-ai suferit, iar cu sabia răbdării ai omorât-o pe dânsa în chip duhovnicesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Biserica lui Dumnezeu și cămară, năstrapă, sfeșnic și lespede, care ai avut înscris înăuntru pe cuvântul cel ce din milostivire s-a întrupat, te cunoaștem pe tine, prea curată. Jertfi voi ție cu glas de laudă, Doamne, strigă către tine biserica cea curățită de sângele demonilor cu sângele cel curs din coasta ta. Biserica ta cea prea cinstită, ca pe o tămăduire sufletească, aflându-o credincioși și cu mare glas strigăm ție, Sfântă Fecioară Muceniță Matroană, cea cu nume mare roagă neîncetat pe Hristos Dumnezeu pentru noi toți. În cuptorul din Babilon, tinerii lui Avraam, fiind aprinși de dorul dreptei credinței, mai mult decât de văpaia focului au strigat, binecuvântat ești în biserica slavei tale, Doamne, Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu bună voință și cu îndrăzneală ai alergat cu adevărat la cel dorit de tine, prea lăudată, cu mulțumire strigând, binecuvântat ești în biserica slavei tale, Doamne, Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Într-o veselie și bucurie te-ai mutat, Sfântă Matroana, plină de tot felul de bunătăți de pe pământ, către cerească adânțuire mărită, dobândind moștenire nemuritoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, purtând făclii, ești cu fecioarele în ceruri, după ce ai suferit cu răbdare, bătăi și chinuri de la păgâna, cea fără de lege, și acum când ziditorului tău, binecuvântat ești în biserica slavei tale, Doamne, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Plină de lumină și împodobită cu toate bunătățile ai născut întrupat mai presus de cuvânt, pe cuvântul Tatălui, Maică Fecioară, binecuvântată ești tu între femei, stăpână fără de prihană. Mâinile întinzându-și Daniel, gurile leilor cele deschise în groapă le-a închis și puterea focului au stins-o cu fapta cea bună, încingându-se tinerii cei iubitori de dreaptă credință, strigând, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfântă Muceniță Matroană, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Când te-ai eliberat din trup, te-ai învrednicit a vedea strălucirile luminii celei bogate și a locui în cortul cel ceresc, în locul cortului celui neluminos și plin de întuneric în care ai fost închisă, cinstită, strigând, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul.
Sfântă Muceniță Matroana, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Frumoasă este cununa cu care ai fost încununată acum de dreapta cea începătoare de viață a toțiitorului preacinstită, căci văzându-te pe tine, Sfântă Muceniță Matroană, întrupată, împurpurată de roșala curgerii sângelui tău, bucurându-te, te-a umplut de lumină căruia strigăm, binecuvântați toate lucrurile Domnului, pe Domnul. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Doar pe Hristos singur viața tuturor l-ai dorit, Sfântă Matroană. Pentru aceasta ai răbdat cu tărie cumplitele biciuiri de la femeia cea fără de lege, iar acum veselindu-te cânți. Binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu adevărat ai născut pe Dumnezeu, ceea ce te-a arătat cu adevărat Maica lui Dumnezeu preacurată, purtând numire dumnezeiască, adeverită potrivit cu nașterea ta. Pentru aceasta, credincioșii, te mărim pe tine cu gând dumnezeiesc născătoare de Dumnezeu preacurată stăpână. Să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Mâinile întânzindu-și Daniel gurile leilor cele deschise în groapă le-a închis și puterea focului au stins-o cu fapta cea bună încingându-se tinerii cei iubitori de dreaptă credință strigând, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Hristos, piatra cea netăiată de mână, cea din capul unghiului, din tine muntele cel netăiat s-a tăiat fecioară, adunând firile cele osebite, pentru aceasta veselindu-te, pe tine născătoare de Dumnezeu, te mărim. Sfântă Muceniță Matroană, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ziua ta cea purtătoare de lumină strălucește, cu revărsări înțelegătoare de lumină prin străfulgerările cele prea luminoase ale strălucirii celei întrei sori muceniță, întru care, prăznuind păzește-ne pe noi cu rugăciunile tale. Sfântă Muceniță Matroană, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Aflat ai răsplătirile durerilor pe care le-ai răbdat de pe urma biciuirilor mult pătimitoare, dobândind acum moștenirea cerurilor și găsindu-te în biserica celor întâi născuți, întru care, prăznuind, păzește-ne pe noi cu rugăciunile tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Unitu-te ai acum cu adevărat cu mirele cel nemuritor, împodobită fiind de florile rănilor acestuia, prea cinstită și strălucind de cinstitul sânge al muceniciei tale, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lanțurile greșelilor mele dezleagă-le acum, născătoare de Dumnezeu fecioară, ceea ce ai născut izvorul milostivirii de Dumnezeu fericită și mă umple de bucurie, ca după o vrednicie să te măresc. Hristos, piatra cea netăiată de mână, cea din capul unghiului, din tine muntele cel netăiat, s-a tăiat, fecioară, adunând firile cele osebite. Pentru aceasta, veselindu-ne pe tine, născătoare de Dumnezeu, te mărim. Sosita luminoasă prăznuire iubitorilor de sărbătoare, pomenirea cea mărită a pătimitoarei lui Hristos, Sfânta Muceniță Matroana, care înveselește toate, luminează cu razele minunilor în lume și aduce oamenilor har pururea curgător cu rugăciunile ei. Mântuitorule, mântuiește lumea ta! Înnoită-i preacurată cu dumnezeiască nașterea ta, firea cea mântuitoare a pământenilor și stricată de patim, și ai ridicat pe toți din moarte către viața nestricăciunii. Pentru aceasta, toți după datorie te fericim, Fecioară preamărită, precum mai înainte însă ți-ai grăit. Fecioară fără de prihană, Maica lui Hristos Dumnezeu, sabie a trecut prin preasfântul tău suflet când ai văzut răstignit de bunăvoie pe Fiul și Dumnezeul tău, pe care, binecuvântată, nu înceta al ruga să ne dăruiască nouă iertare de greșeli. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor Sfinților tăi,
Miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Doamne ajută! Să aveți o zi bună, prieteni!